femeie este frumoasă atunci când își poartă natural feminitatea. Astăzi Fashion Expert vă propune 3 ținute din magazinul Texval, aici unde feminitatea se poartă cu mândrie. Albastru cobalt este una dintre culorile acestei toamne. Magazinul Texval din Incita Shopping City Suceava te învață cum poți să o porți. Albastru cobalt este o culoare care îți ia ochii, așa că atunci când o porți, ai grijă ca celelalte haine și accesorii să fie cât mai simple. Se potrivește perfect cu negru, gri și alb, dar dacă ești curajoasă, o poți purta cu un cardigan în galben muștar. Rochii albastru cobalt este o piesă perfectă pentru toamnă. Combină cu un pulover așa cum este cel din imagine. Rochia neagră este un must-have pentru orice femeie, dar dacă ai impresia că este prea comună, poți încerca aceasta din magazinul Texval. Este la fel de sexy și îți va da un aer sofisticat la fiecare purtare. Pentru că se apropie balul bobocilor, ne-am gândit să îți dăm câteva trucuri de care să ții cont atunci când o porți. Rochia neagră arată bine pe orice siluetă, câtă vreme o porți cu pantofii potriviți și o accesorizezi corect. Pentru geantă, optează pentru un clutch simplu sau o geantă mică pe care să o ții pe umăr. Această rochie este o piesă care va atrage atenția, așa că nu ai nevoie de multe bijuterii. Alege accesorii cât mai simple, iar machiajul cât mai natural. Dacă vrei să fii stilată și în sezonul rece al anului, atunci trebuie să optezi pentru un palton ce corespunde actualelor tendințe dictate de mari designeri. Iar în aceasta se poartă paltoanele cu peplum sau cambrate, cu imprimeuri îndrăznețe de la animal print la desene geometrice. Paradoxul paltoanelor este reprezentat de culori. Acestea sunt fie în ton pastel, fie metalice, sau în culori aprinse ca roșu, mov sau galben. De asemenea, paltoanele din acest sezon se fac remarcate prin comoditatea lor. Sunt croite cu tăieturi asimetrice și forme care evidențiază talia. Acestea sunt confecționate din materiale fine, iar paltonul din imagine nu face excepție de la regulă și vine tot din partea magazinului Texval.